Asta era în altă clădire. Acolo erau multe femei însărcinate. Femeile zăceau fără nicio viață pe paturile lor și intonau slavei fiare. Toate aveau 666 pe frunțile lor. Când copiii au fost născuți, i-au fost luați într-o altă clădire, unde surorul cu mintea alterată avea datoria să îngrijească de ei. Surorile aveau de asemenea pe frunțile lor 666. Chiar a crescut în putere până când imperiul ei s-a întins pe tot pământul. Copiii au crescut de asemenea și la un anumit timp ei erau de asemenea duși la aparatul distrugător de minți. Ei se închinau chiar și chipul ei, dar aparatul nu a avut nicio putere asupra copiilor lui Dumnezeu. Am auzit vocea Domnului zicând: cei care se vor închina fiare și chipului ei vor pieri, mulți vor fi înșelați și vor cădea, dar eu îmi voi salva copiii mei de fiare. Aceste lucruri vor avea loc în timpurile din urmă. Nu luați marca fiare, pocăiți-vă acum până nu este prea târziu. Fiara se va chema pe ea însăși omul păcii. El va aduce pace la multe popoare într-un timp. El fiara va fi în stare să subliniască nevoile oamenilor cu lucrurile infinite și va asigura pe fiecare că salariile lor sunt suficiente. El va face alianță cu multe națiuni și mari oameni ai lumii îl vor urma în simțământul fals de securitate. Înainte acestor timpuri, eu vă ridic ca o armată de credincioși care vor sta în adevăr, în neprihănire. Marea armată de care am vorbit-o el va auzi vocea mea de la răsăritul soarelui până la apusul soarelui. În orele nopții ei îmi vor auzi de asemenea vocea și vor răspunde. Ei vor lucra pentru mine și vor alerga ca niște oameni puternici de război. Ei vor face lucruri mărețe pentru mine și eu voi fi cu ei. Toate acestea ne-au fost descoperite de Domnul Iisus într-o vedenie cu ochii deschiși. Ele sunt cuvintele gurii lui și sunt cu privire la timpul sfârșitului. Împreună cu Iisus m-am reîntors acasă și mă minunam de toate lucrurile pe care El mi le-a arătat și mi le-a spus. Am adormit rugându-mă pentru mântuirea oamenilor. Sfârșitul. Noaptea următoare am intrat cu Iisus în fălcile iadului. Iisus a zis: aproape am terminat cu iadul, fiica mea. Nu-ți voi arăta tot iadul, dar ceea ce ți-am arătat vreau să spui lumii. Spune-le că iadul este real. Spune-le că acest raport este real. Pe când mergeam nemoprit în vârful unui deal, din care se vedea într-o vale mică, cât de departe puteam să văd, erau straturi de suflete umane care erau pe marginea acestui deal. Puteam auzi strigătele lor, zgomote mari se auzeau peste tot locul. Iisus a zis: fiică, acestea sunt fălcile iadului. De fiecare dată când gura iadului este deschisă, reauzi acel zgomot mare. Sufletele încercau să iasă afară, dar nu puteau, pentru că ele erau prinse în pereții iadului. Când Iisus vorbea, am văzut multe forme întunecate căzând jos pe lângă noi și cu un zgomot înfundat rămâneau lași la poarele deaului. Demoni cu lanțuri mari trăgeau sufletele de acolo. Iisus a zis: acestea sunt sufletele care abia au murit pe pământ și care vin în iad. Astăzi activitatea este zi și noapte aici. Dintr-o dată o mare tăcere s-a făcut peste tot. Iisus a zis: te iubesc, fiica mea, și vreau ca tu să spui oamenilor de pe pământ despre iad. Am privit jos în adânc, în flăcările iadului, printr-un fel de deschizătură în părțile fălcii. Plânsetele de chin, durere și tortură veneau de acolo. Când se vor sfârși toate acestea, mă întrebam, aș fi fost atât de bucuroasă să mă odihnesc de toate acestea.
Atunci, dintr-o dată m-am simțit foarte pierdută. Nu pot spune cum am știut, dar am știut cu toată inima mea că Iisus plecase. M-am simțit foarte întristată. M-am întors repede spre locul unde fusesem și lucru sigur, Iisus nu era acolo. O, nu, am strigat. Nu, din nou. O, Iisuse, unde ești? Ceea ce vei citi acum te va înfricoșa. Eu mă rog să te înfricoșezi atât de tare încât să devii credincios. Eu mă rog ca tu să te pocăiești de păcatele tale, ca să nu mergi în locul acela orbil. Mă rog ca să mă crezi, pentru că eu nu vreau ca lucrul acesta să se mai întâmple cuiva. Te iubesc și sper că tu să te trezești înainte de a fi prea târziu. Dacă tu ești creștin și citești această carte, ori auzi acest mesaj, asigură-te de mântuirea ta. Fii gata să întâlnești pe Domnul în orice timp, pentru că de multe ori nu mai este timp de pocăință. Păzește-ți lumina arzând și lampa plină de unde lemn. Fii gata pentru că nu știi când El se va reîntoarce. Dacă nu ești născut din nou, citește Evanghelia după Ioan, capitolul 3, versetul 16 până la 19 și cheamă-L pe Domnul. El te va elibera de acel loc de chin și tortură. Strigând pe Iisus, am început să alerg în vale căutându-L. Am fost oprită de un demon mare cu un lanț. El a râs și a zis, n-ai unde fugi, femeie, Iisus nu este aici să te salveze. Tu ești ideal pe veșnicie. O, nu, am strigat, lasă-mă să plec. Am luptat cu el cu toată puterea mea, dar curând am fost legată cu lanțul și aruncată pe jos. Cum stăteam acolo, substanță lipicicoasă și scârboasă a început să acopere corpul meu, având un miros atât de cumplit că m-am simțit orbil de bolnavă. Nu știam ce se va întâmpla. Apoi am simțit cum carnea și pielea mea au început să cadă de pe oasele mele. Am urlat și am sperat în orice disperare, în oroarea disperată. O, Iisuse, am strigat, dar unde ești? Am privit în mine însumi și am văzut că au început să apară găuri pe ceea ce a mai rămas din carnea mea. Am început să mă transform într-o culoare gri murdară și carne gri cădea din mine. Pe toate părțile mele erau găuri de picioare, pe mâini și pe brațe. Am strigat, o, nu! Sunt în iad pe veșnicie! O, nu! O, nu! Am început să simt pierni interiorul meu și mă uitam la oasele mele care erau arciprine de ei. Chiar că nu puteam să-i văd, știam că sunt acolo. Am încercat să smulg din mine, dar și mai mult veneau locul lor. Puteam simți cu adevărat putreziciunea trupului meu. Dar știam și puteam simți, să-mi amintesc cu exactitate totul ce s-a întâmplat pe pământ. Puteam simți, vedea, mirosi, auzi și gusta torturile iadului. Puteam chiar să văd în interiorul meu, eram doar o formă schiletică murdară și cu toate acestea puteam simți totul ce s-a întâmplat cu mine. Am auzit pe alții ca pe mine însumi. Acolo erau atâtea suflete cât te deai cu ochii. Am strigat în mare agonie, o, Iisuse, o, Iisuse, te rog, ajută-mă, Iisuse. Voiam să mor, dar eu nu puteam. Simțeam focul aprinzându-se din nou la picioarele mele. Am strigat, unde ești, Iisuse? M-am tăvălit pe jos de durere la un loc cu ceilalți. Noi ședeam trântâjos în flăcările, în fălcile iadului, pe niște molivă ca niște grămezi de gunoaie. O durere de nesuportat a înlănțuit sufletele noastre. Strigam în continuă, unde ești, Iisuse? Unde ești, Iisuse? Mă gândeam că poate totul este doar un vis. Puteam mă scula, eram cu adevărat în iad.
Am comis poate ceva păcate de